Bună, dragilor, și bine ați venit la o nouă citire. De această dată vă invit la o citire generală, în cadrul căreia vreau să analizez puțin trecutul, prezentul și viitorul situației în care tu te afli. O să te rog să iei de aici doar mesajele care ți se potrivesc. Hai să vedem. Ok, în trecut, prezent și viitor. Și vreau să vedem surpriza pentru tine. Aceasta este surpriza. Bun, aici văd clar că vrei să faci un drum împreună cu cineva, un drum pentru a-ți schimba viața. Văd de asemenea că a apărut o persoană în viața ta care ți-a dat peste cap totul. Foarte clar văd aici faptul că unii vreți să faceți o înțelegere, vreți să semnați un contract. Căutați ajutorul unei persoane pentru a rezolva o anumită problemă. Și să știți că primiți ajutor. Primiți ajutor și văd clar că în urma acestui drum, în urma acestei mutări, în urma acestei schimbări, lucrurile vor fi destul de schimbate, da, în viața ta. Nu o să te mai recunoști, nici tu pe tine, nici ceilalți. Hai să vedem în trecut. Bun. În trecut aici văd foarte clar că ai avut parte de o perioadă în care s-au întâmplat tot felul de lucruri frumoase. Pe de o parte. Pe de altă parte, văd o petrecere, o întâlnire în familie, într-un cerc de prieteni foarte drag ție, și o persoană mai tânără sau o nouă persoană care a apărut în viața ta. Pentru alții poate să fie vorba de faptul că s-a mărit familia. Cineva din familie a născut un copil sau în alte cazuri văd aici o bucurie foarte mare pe care ai avut-o pentru sufletul tău. Însă văd și niște speranțe pe care le ai. Văd o dorință mare din trecutul tău. O dorință pură, frumoasă. O dorință care să știi că se poate îndeplini. Hai să vedem în momentul prezent. În momentul prezent, wow! Ai foarte multă protecție divină și văd că faci o înțelegere, o asociere, un contract cu o persoană extrem de dragă sufletului tău. Reușești să ajungi la o seriozitate foarte, foarte mare. Pentru unii poate să fie vorba de o discuție care ține de o căsătorie. Dacă e vorba de locul de muncă, aici să știi că se rezolvă ceva foarte important pentru sufletul tău. Ai o protecție divină. Wow, regina de monede. Dragilor, dacă ați întrebat de ceva ce ține de zona banilor, să știți că aveți multă protecție. Dacă e vorba de o casă, de o mașină, de o moștenire, de confortul vostru, de o avansare, să știți că lucrurile se rezolvă. Dar este foarte important acum să aveți încredere în divinitate, să vă lăsați în voia destinului, să lăsați lucrurile să se întâmple de la sine. Cineva vine și îți prezintă o ofertă, o casă, o mașină. Cineva îți face o propunere pentru locul de muncă. Poate să avansezi sau să te implici într-un nou proiect. Dacă ești femeie, văd aici că parcă ești stăpână pe situație. E ceva important pentru tine în mod special, care îți oferă o mai mare siguranță. 9 de monede. Dragilor, o citire foarte bună până acum. Foarte, foarte bună. Uite, în momentul de față, tu pur și simplu ești acolo unde trebuie, în relația în care ești. Sau chiar dacă ești o persoană singură, vezi că ești protejată, ai tot ce-ți trebuie. Poți să profiți de această libertate, de această independență pe care o simți. Văd o persoană care are o experiență mare de viață, cineva care te ghidează, cineva care te ajută în acest demers și care ți este alături. Da?
ai un protector aici. Nu știu, pui de o afacere cu cineva sau te unești cu cineva pentru a face un anumit lucru. Și hai să vedem viitorul și avem 6 de spade, da? Care, uite, îmi spune mie aici că deja tu ai pornit lucrurile. Vrei să faci această schimbare în viața ta. Vrei să te muți, vrei să faci o călătorie. Vrei să lași ceva în urmă, ceva care te-a supărat cândva. Deci tu aici începi să te miști, începi să mergi mai departe. Și uite, e vorba de o schimbare foarte stabilă. Deci, vei rămâne mult timp la acel loc de muncă sau vei rămâne mult timp împreună cu acea persoană. Vei locui mult timp împreună cu persoana aceasta la care tu te gândești. Rezultatul final pentru tine. Rezultatul final, regele de cupe, uite, foarte frumos. Ai un ajutor foarte mare aici din partea unor bărbați sau ai un ajutor foarte mare în mod special din partea unor instituții, din partea unor companii. Această schimbare îți oferă foarte multă liniște, foarte multă pace. Te maturizează mult din punct de vedere emoțional. Și hai să vedem surpriza. Da? Surpriza pentru tine este împăratul, foarte frumos. Surpriza o ai din partea unui șef sau din partea autorităților. Împăratul reprezintă o persoană mai masculină din fire, poate să fie și o femeie, atenție, care știe bine să își impună punctul de vedere. Este o persoană foarte puternică în societate. Surpriza este că tu devii o persoană independentă, devii o persoană bună, o persoană care are foarte multă susținere. Vreau să clarificăm puțin acest drum de aici. Uite, sunt tot felul de drumuri pe care le faci pentru a rezolva ceva cu niște acte și reușești. Totul e bine. Totul e frumos. Și văd aici că rezolvi ceva legat de niște bani, printr-un contract, printr-o înțelegere, poate chiar un ajutor pe care îl primești din partea persoanei iubite sau un ajutor divin la care nici măcar nu te gândești. Nici măcar nu-ți trece prin minte. Reușești și faci o înțelegere, faci un contract. Hai să vedem mai departe. Uite, și văd aici un nou început pentru tine. Pentru cei care vă doriți un copil, aveți șanse, dar trebuie să faceți niște drumuri sau după ce vă mutați de undeva sau după o vacanță, ceva de genul acesta. Uite, așa cum am spus, e un nou început care va dura foarte mult timp. Poate chiar să fie vorba de o căsătorie pentru unii sau de un angajament serios. Este o situație care va dura și care te ajută enorm de mult. Hai să vedem ce este cu această surpriză. Sunt foarte curioasă cu împăratul, ce vi se transmite. Da? Văd o persoană ușor supărată, da? Pe de altă parte. Probabil ceilalți consideră că sunteți prea autoritari sau vă preocupați mult de acest aspect, rezolvați. Dar surpriza vine din partea unui bărbat care se simte lăsat deoparte. Este o persoană care consideră că nu îl băgați în seamă, sau știu eu. Uite, surpriza vine printr-o decizie care se ia și care ține de acte sau ține de o relație care trebuie clarificată. Și da, se clarifică, în schimb văd un bărbat supărat aici. Da, deci e vorba de un bărbat supărat, fie că ești bărbat, fie că ești femeie, deci e vorba de o parte masculină pe care o văd aici supărată și în așteptare.
Să clarificăm puțin. Mai vreau o carte. Vezi că este ceva ce tu intuiești. Da? Este ceva ce tu intuiești și de asemenea este ceva vindecător pentru tine. Văd o femeie care face un drum. O femeie care face o schimbare. Da? Mai iau o carte și gata. Da, vedeți că la un moment dat o să vă treziți că sunt persoane care sunt puțin invidioase sau persoane care încep să se comporte așa mai puțin plăcut cu voi, dar aveți o protecție mare. Aveți o protecție mare pe casă, pe locul de muncă, pe firmă sau ce aveți voi acolo. Indiferent de personajele care sunt prin jurul vostru, să știți că totul se clarifică. Și aici vă văd foarte așezați, vă văd foarte mulțumiți, foarte împliniți. Și asta e ok. Hai să vedem și zodiile implicate. Și avem Taur, Rac, Berbec, Fecioară, Capricorn, Scorpion, Pești, Vărsător, Balanță, Berbec, Gemeni și cam atât. Dragilor, acestea au fost previziunile de această dată. Eu vă mulțumesc pentru atenție. Nu uitați să vă abonați, să apăsați clopoțelul, apăsați butonul de like, iar pentru cei care doriți, vă aștept cu drag și la o altă citire. Vă îmbrățișez și să ne revedem cu bine și data viitoare. Pe curând!